polițiștii nu știu să facă fotografii. E dovedit. Un student i-a dat în judecată după ce i s-a ridicat mașina și a câștigat pentru că probele aduse de oamenii legii în instanță n-au fost concludente, scrie Jurnalul Național. Înainte să ia o decizie, judecătoarea de caz a mers în locul cu pricina din capitală să vadă cu ochii ei unde a fost parcat autoturismul. Totul s-a întâmplat în luna februarie 2009. Andrei Vlaicu, student în București, și-a lăsat mașina peste noapte pe Spraiul Independenței în apropierea căminelor din Regie. Dimineață, când trebuia să plece la un examen, n-a mai găsit-o. M-am speriat foarte tare, am crezut că a fost furată. Poliția a hotărât ca mașina să fie ridicată pentru că ar fi fost parcată la mai puțin de 25 de metri de această trecere de pietoni. La prima vedere, totul părea legal. Studentul știa că și-a parcat mașina la peste 30 de metri de trecere. Legea spune că autoturismul trebuia să fie ridicat doar dacă încurca traficul. Ambițios, tânărul s-a hotărât să-i cheme în instanță pe polițiști. Știa că nu va fi un proces ușor, dar avea legea în mână și era decis să meargă până la capăt. Au venit cu două poze, într-o stare calitativă foarte proastă, din care nu se înțelegea unde exact era parcată mașina. Mașina ar fi putut să fie parcată în cu totul altă zonă din București. Fotografiile sunt capturi de pe imaginile video. Toate mașinile care sunt ridicate sunt în prealabil filmate. Și cum nu era suficient, judecătoarea a mers la locul faptei, a făcut măsurători și a constatat că familia Vlaicu avea dreptate. Mașina fusese ridicată abuziv, a constatat ea. În consecință, tânărul va primi înapoi banii de amendă, dar și taxa plătită pentru ridicarea autoturismului de la firma angajată de primărie. Sute de mașini sunt ridicate în capitală în fiecare zi. Dacă ar avea timp și curaj să-i dea în judecată pe polițiști, probabil că ar fi mai mulți oameni care ar câștiga astfel de procese.